Dacă ar fi să mor mâine și să rămâne copiilor mei și celor care mă iubesc pe mine ceva, pot să spun întâi ceva ce mi-a rămas în suflet de la altcineva și apoi o să spun ceva și al meu. Dacă mă iubești și cu defectele mele. Dacă nu mă iubești, nu mă vei iubi nici dacă voi fi perfect. Iubirea este despre relație. Și atunci, cumva, ce pot să spun este că noi căutăm perfecțiunea și căutăm nodul din papură și pierdem foarte mult cu asta. Poporul român are în el, e un drac acolo care ne chinuie. Invidia. Un gospodar în sat reușește să lucreze cu muncă asiduă, să-și facă o casă și el să-și vopsească un gard și vecina zice, uite, al dracu și-a făcut gard. Adică nu se poate bucura. Sunt români care nu se pot bucura de binele altora. Și asta este o mare durere. De-aia cred că ar trebui să ne bucurăm mai mult și să căutăm să vedem binele din celălalt. Pentru că toți avem și defecte. Adică e o vânătoare de greșeli care te împiedică să fii fericit. Ce pot să spun este că n-ar trebui să ne fie frică să fim fericiți. Uneori ne e frică să iubim. Ne e frică să ne expunem, să ne prezentăm pe noi înșine. E prea multă fereală de a te expune ca nu cumva să râdă alții de tine. Prezintă-te cum ești, cu defecte. Eu sunt un om păcătos. Am făcut toate păcatele din lumea asta, pentru care îmi cer iertare și celor care mă cred pe mine, Părintele Vasile, vreun perfect, vreun părinte superior, ferească Dumnezeu. Nu sunt nici vedetă, nu sunt nici vreun mare părinte. Sunt un preot păcătos care mă pocăiesc, îmi pare rău de am greșit toată viața mea. Am făcut greșeli cu duiumul, cu carul. Și pentru cei care cred că eu sunt cineva, am o veste proastă. Sunt un om ca toți oamenii, cu greșeli, cu erori, fac greșeli, mi le iau, mi le trag singur, dar dau slavă lui Dumnezeu că știu că oricât aș fi greșit, Dumnezeu mă iartă. Și vreau acum, după ce am avut o viață de păcat, plină de păcate, să-i spun lui Dumnezeu, Doamne, mă pocăiesc, îmi pare rău și vreau să fiu, că până la urmă acolo ajungem, să ne întâlnim cu Dumnezeu, vreau să fiu un fost păcătos, pocăit și iertat de Dumnezeu. Până la urmă, citatul cu care aș putea să închei ar fi, nu mi-e frică de moarte, mi-e frică de judecată. Să nu ne fie frică de secunda în care pleacă sufletul. Întreabă-te când te duci la cer și te va întreba Dumnezeu,